Da, ne-am reîntors în studio pentru a vorbi despre performanțele extraordinare ale copiilor la aritmetică mentală, iar alături de mine în studio este Eduard Munteanu, elev. Bună seara, Eduard! Bună seara! Rareș Savoiu. Bună seara! Și profesorul coordonator Alina Oprițoiu. Bună seara! Bună seara și mulțumim că ne-ați primit și ne-ați Mă bucur că sunteți aici. Copiii sunt minunați. Îmi pare rău că doar că suntem așa de puțini, că n-am putut să-i chemăm pe toți. Doamna profesoară, aș vrea să explicăm puțin la început ce este aritmetica mentală și cum îi ajută pe copii, ce beneficii. Aritmetica mentală este o metodă de calcul japoneză. Este menită să antreneze cele două emisfere ale creierului. Iar prin asta copiii încep să se antreneze din punct de vedere cognitiv. Memoria, atenția apar foarte rapid, modificări în viteza lor de gândire, oferind răspunsuri mult mai rapide, iar partea de calcul, viteza de calcul, bineînțeles, este cea care apare prima dată. Este indicele că ne facem bine treaba sau că această metodă este eficientă. Există o vârstă de la care ar trebui să înceapă o astfel de pregătire, o vârstă anume? Adică dacă ducem copilul cât mai repede la aritmetică mentală, este cu atât mai bine sau nu neapărat? Ține foarte mult de plasticitatea creierului, cum am spus că este o metodă care antrenează cele două emisfere ale creierului. Plasticitate care poate fi antrenată de la 4 la 12 ani. Să zicem. E cea mai bună perioadă de antrenament și deci apar cele mai această perioadă între 4 și 12 Între 4 și 12 ani este eficientă și apar răspunsurile cele mai rapide. Acum depinde foarte mult dacă la 4 ani copiii sunt pregătiți și din punct de vedere emoțional. Ține foarte mult și de acest aspect. Noi ne vedem cu copiii la o lecție demonstrativă pentru început. Ulterior, împreună cu părinții, stabilim dacă putem să începem sau nu putem să începem. Majoritatea copiilor vin la noi sau încep cursul undeva în jurul vârstei de 6-8 ani. Aceasta este cumva o media a copiilor. Nu sunt toți neapărat pregătiți la 4 ani să înceapă. Este ludică, este o tehnică eficientă pentru vârsta lor, dar nu, cum am spus, nu sunt neapărat pregătiți să înceapă din punct de vedere al inteligenței emoționale și de a se rupe de... Aveți copii atât de mici? Avem copii atât de mici, da. Avem grupe și care au început de la 4 ani. Sunt destul de rari copiii care se pot forma în grupele acestea, dar sunt grupe. Sunt grupe și de la 14 ani, să zicem. Care deci ei pot continua și după vârsta de 12 încep la 12 ani și continuă. Cam câți copii coordonați? În centrul din Dumbrăvița coordonez în jur de 50 de copii. În centrul din Timișoara coordonăm în jur de 60 de copii. Wow, așa de mulți. Este un domeniu cumva puțin știut, adică cel puțin s-a aflat așa în ultimii ani, dar înainte cred că aproape nimeni nu știa de... Într-adevăr, este un domeniu nou, din păcate, dar cumva efectele apărute în ultimii ani și mai ales efectele apărute de după pandemie, cumva, atunci a început interesul pentru acest sport mental, au făcut ca lumea să vină cu brațele deschise către noi și să apară un alt interes față de această activitate. Recent ați participat și la Olimpiada Internațională de Aritmetică Mentală de la București. Da. Cum a fost? Ați câștigat toate premiile, premiul 1, premiul 2, premiul 3. Într-adevăr, a fost cu foarte multă satisfacție. An de an se organizează olimpiade. Olimpiada care se întâmplă în București, anul acesta, să știți că a fost națională. A fost doar în România, de data aceasta, iar capacitatea a fost de 660 de copii, în care au participat 71 de orașe. Într-adevăr, a fost o satisfacție enormă, cum am spus, pentru că Dumbrăvița, de exemplu, fiind o comună, un sat, da, nu se auzise de ea și la un moment dat pe scenă chiar se striga doar Dumbrăvița, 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 Dumbrăvița. Și galeria, sau cumva, noi facem echipă foarte mult cu părinții și cu copiii și e un alt vibe. Suntem o familie, să zicem așa. Cum a fost, Eduard? Tu ai luat locul 1, ai reprezentat Timișoara, da? Da. Cum a fost? A fost o experiență de neuitat și am fost 666 de copii care am fost împărțiți pe categorii. A fost greu? Ce a trebuit să faceți, practic, acolo?
Am avut 3 probe. Prima probă a fost în 8 minute 150 de calcule mental. A doua probă tot 150 de calcule în 8 minute, dar puteai să faci și mental și cu abacul. Iar a treia probă a fost time break-ul în 60 de calcule în 2 minute. Wow! Cum a fost? Tu ai câștigat premiul întâi, ai reprezentat Dumbrăvița, așa? Timișoara. Nu, pentru Rareș. Da. Da. Tu ai reprezentat Dumbrăvița. Cum a fost? Cum ți s-a A părut? fost o experiență minunată și mă bucur că am participat. Cu toate astea m-am bucurat că am câștigat locul 1, chiar dacă eu am venit în competiție să mă distrez mai mult, dar am vrut să și câștig. V-ați făcut și prieteni acolo, la Olimpiadă? V-ați făcut prieteni din alte orașe? Nu. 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 Pentru că ați fost voi mulți acolo. Da. Cum au reacționat oamenii că ați câștigat atât de multe locuri? Ne-au felicitat și am văzut și pe internet că se vorbea despre chestia asta. Și eu mă bucur că mi-am susținut grupa, că au câștigat. Chiar înainte să aflu că eu am câștigat, i-am susținut și pe ceilalți. Și m-am bucurat pentru ei. Voi de cât timp mergeți la aritmetică mentală? De cât timp faceți cu doamna profesoară? De 2 ani, cam așa. De 2 ani de Eu zile. cam de 1 an. Și vă ajută asta la școală? În ce clase sunteți? A 5-a trec în a 6-a. Eu sunt în a 3-a și trec în a 4-a. Vă ajută la școală aritmetica mentală? Pe mine până acum nu prea m-a ajutat, pentru că nu prea ne bazăm foarte mult pe calcule rapide, mai mult pe probleme la școală, la matematică și... Dar uneori simt parcă mă ajută ca să fac calcule. Să faci calcule mult mai repede? Să te descurci mult mai repede? Da. Cum se întâmplă, doamna profesor, eu știu să existe unele neconcordanțe la școală, să existe unii profesori la școală sau îi laudă pe copii că sunt mult mai rapizi, fac calcule mai repede. Până acum nu am avut o... Ideea este că și în aritmetică mentală și la școală 2 plus 2 tot 4 face. Nu a existat un conflict, să zic așa, legat de cum facem noi aritmetica mentală și ce se întâmplă la matematică la școală. Au fost cazuri în care veneau învățători de profesie cu copiii lor să ne spună ok, vreau și eu, așa cum am văzut la copiii pe care i-am instruit în clasă, să faceți cu copilul meu. Nu știu ce s-a întâmplat, dar funcționează. Înțeleg mai ușor logica din spatele numerelor. Și atunci predarea la clasă e mai simplă, o prind mai repede. Pe de altă parte, aritmetica mentală îi ajută pe cei micuți care acum încep clasa 1, clasa 0, să înțeleagă acea parte de trecere peste ordini, care pentru ei, în școală sau cum mi-e explicat, e destul de greuță. În aritmetică mentală, fiind foarte ludică, începe cu o joacă. Până realizează ei că reușesc să facă calcule cu trecere peste ordini, e așa, fabulos. Cam cum se desfășoară cursurile la club? Putem să spunem club? Este un centru educațional, îl numim noi. Cursurile sunt foarte ludice, se întâmplă în spatele unei povești de cele mai multe ori. Fiecare modul, se lucrează pe module de câte 3 luni de lucru. Fiecare modul are o poveste în spate. De pildă, prima poveste este cu Smarty, cu personajul nostru principal, iar alături de el salvăm planete. Salvând planetele ne bazăm puțin și pe partea aceasta de empatie a copiilor, de altruism, motivându-i. Pentru că ei ajung să-și îndeplinească misiunile, să facă calcule de ordinul sutelor, pentru că își doresc. Și asta este foarte frumos, foarte motivațional pentru noi, să-i tot împingem să îndeplinească misiuni, nu au neapărat teme, ei au task-uri, au misiuni pe care și le doresc să le îndeplinească. Prin urmare, apar răspunsuri de la sine. Ce task-uri, ce misiuni ați rezolvat până acum, nu știu, care vă bucură pe voi? Care v-au adus așa o satisfacție că ați reușit să terminați anumite task-uri? Că am reușit să fac calcule cu sutele. Wow! Că am reușit să fac 150 de calcule foarte rapid.
eu o să spun o provocare care mi-a plăcut tare mult legată de Eddie, de Edward. În momentul în care mami ne-a trimis filmare cu el în timp ce calcula cu sute și cânta la PR. Pentru noi a fost wow! Acolo ne-am îndeplinit misiunea. Este uimitor. Ce feedback primiți de la părinți? Majoritatea părinților sunt mulțumiți de calitatea cursurilor noastre. Nu am avut până acum un conflict, să zicem așa. Dar, într-adevăr, ce vreau să transmit părinților este că efectele apar în mod diferit. Copiii sunt diferiți, sunt unici și asta trebuie să înțeleagă fiecare părinte în parte. Să nu tindem să-i comparăm pe copiii noștri și să avem răbdare să apară acele efecte de care noi le povestim la fiecare curs. Sunteți și psiholog. Da. Cât de mult contează, cât de mult ajută în exercițiul cu copiii? Atât în centrul din Timișoara, astea? cât și în centrul din Dumbrăvița, echipele noastre sunt formate doar din psihologi. Contează să înțelegem funcționalitatea cognitivă a creierașului nostru, contează să înțelegem de ce apar efectele, astfel încât să avem capacitatea să le explicăm și părinților. Așa că pentru noi contează foarte mult. Și trebuie uneori să